Copiii mei, copii, opriți-vă din goana voastră și stați o clipă să ne judecăm. Părintele vă așteaptă și vă cheamă. Copiii mei, veniți să ne împăcăm și de ori fi negre cum este cârmâzul. Ca purpura, păcatele de ori fi le voi albi mai albe decât neaua și în casa mea cu slavă veți trăi. Priviți pe drum înapoi în depărtare la urmele ce în pulbere au rămas și spuneți voi cu câtă îndurare pe care v-am călăuzit eu pas cu pas, cu roa dimineții și cu mană, cu prepelițe grase v-am hrănit și apă când ați vrut v-am dat din stâncă, de arșiță cu norul v-am umbrit. Am brăzdat căi prin locuri neumblate, un drum sub ape, ca să treceți voi și în loc să-mi preamăriți cerescul minume din aurul pasturnat viței și boi. Am alergat prin munți și prin pustie, v-am căutat prin cei mai aspri spini și v-am adus pe umeri iar la turmă, dar a fugit înapoi iar la străin. A fost vreo rană să nu-mi pun balsamul? Avut ați vreun suspin să nu-l ascult? De ce atunci disprețuiți un tată ce v-a iubit și vă iubește mult? Ați fost murdari și goi, flămânzi și singuri, iar eu îndurător v-am înfiat. Dar v-ați întors în cloaca voastră neagră, ați râs și cum o cidră m-a scupat și mi-a fost groază. M-am căit atunci că am pus în voi un chip nemuritor, că am vrut să fiți părtași în veșnicie la sărbătoarea sărbătorilor. Unicul fiu vi l-am trimis ca jertfă să moară pentru voi crucificat. Cum m-a durut când cuiele în cruce băteau prin mâna care v-a creat. L-ați tors și l-ați zdrobit în teascul vostru, l-ați atârnat pe lemn și ați râs de el, dar el plătea în chinul prețul vostru și-l mistuia altarul ca pe un miel. Pe Golgota se zbuciuma tot cerul și crucea voastră, era prea grea, dar am plătit cu sânge prețul vostru și v-am răscumpărat cu viața mea. Dar voi m-ați părăsit și azi, pe afară desculți la ușă bat și iar vă chem. Oare n-a fost destul că v-am dat fiul? Căci l-am făcut în locul vostru blestem, v-am apărat cu mâini însângerate, cu trupul gol, sub spinii mulți și grei. Băutam eu dispreț în locul vostru. De ce m-ați părăsit, copiii mei? Acum însă e ultima chemare. La poartă vă mai bat odată doar. Măcar acum, în ceasul cel din urmă, să nu-mi disprețuiți bogatul har. Se apropie întunericul cel mare, e semnul revărsatului de zor, din slava dimineții va să apară țâșnind din zare în zare dinspre zări. Veți vrea atunci să vă răspund chemării, mă veți ruga milos și bun să fiu. Veți alerga la munți și plin de groază, vă veți trezi, dar prea târziu. Copii, opriți-vă din goana voastră
și stați o clipă să ne judecăm. Părintele vă așteaptă și vă cheamă. Copiii mei, veniți să ne împăcăm și de orfinele cum este cârmâzul. Ca purpura, păcatele de orfi le voi albi mai albe decât neaua. Și în casa mea cu slavă veți trăi. Amin. Amin.